Dragi români din diaspora, vă mulțumesc că în 2022 ați fost alături de noi în sălile de teatru. Vă mulțumesc că ați avut curiozitatea să veniți să ne vedeți, că v-ați făcut timp să veniți să ne vedeți. Vă mulțumesc pentru mesajele pe care le-ați trimis pe Facebook, pentru florile pe care le-ați oferit, bomboanele de ciocolată, dar mai ales pentru aplauzele cu care ne-ați răsplătit la final de spectacol. E atât de important pentru noi. Sper că în 2023 să ne revedem în sălile de teatru. Am deja o propunere. Pe 15 ianuarie, la Veo Hall Auditorium din Bruxelles, voi juca alături de Marius Manole un spectacol care vorbește despre magia sărbătorilor și despre magia iubirii. Fă-mi loc. Dar până atunci, eu vă spun Crăciun fericit. Să aveți parte de sărbători frumoase, pline de liniște, bucurie, pace, dar mai ales pline de speranță. La mulți ani!